Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Astăzi vreau să vă vorbesc despre încrederea în sine. Pentru a vă putea aduce acest subiect în atenție, mi-am propus să împart acest material în 3 capitole mari și late. Prima parte va fi despre mecanismul neîncrederii de sine. În al doilea rând, voi oferi cele 7 soluții sau 7 pași pentru a căpăta încredere în sine și în al treilea rând îl voi aduce în scenă pe Don Pedro, care reprezintă partea mea de umbră și pe care în materialul anterior, Exorcizarea și legiunile de demoni, am omis să vi-l prezint. Haideți să începem cu începutul. În primă instanță, v-am spus că fiecare dintre noi avem 2 aspecte în interiorul nostru. Prima este persona, masca noastră socială, cea pe care o prezentăm lumii, cea care trebuie să aibă o anumită conduită din punct de vedere moral, care să poată să supraviețuiască în comunitate, în raport cu ceilalți, astfel încât să se integreze foarte bine în societate, să fie validată, acceptată, recunoscută, primită, iubită, etc. Dar, în același timp, în ființa noastră există contraponderea noastră sau partea noastră de umbră, care nu se prezintă așa cum și-ar imagina unii tot același chip, doar că este puțin mai întunecat, ci este practic demonul nostru interior. Dacă vreți și să vă rezum, aceasta este partea noastră angelică, ceea ce vrem să prezentăm în lume și este bun, frumos, aranjat, pieptănat, iar cealaltă parte, umbra noastră, reprezintă demonul, reprezintă toată scârbovnicia, toate lucrurile pe care noi le respingem, le negăm și le ascundem din noi înșine, da? Ca să începem cu începutul, am spus că vreau să vă vorbesc despre mecanismul neîncrederii de sine. Pentru a discuta despre subiectul încredere în sine, trebuie să definim mai întâi ce înseamnă acest sine. Cine este acest sine al nostru în care noi vrem să avem mai multă încredere? Pentru acest lucru voi face referire la sfera noastră spirituală, pentru că pentru a cunoaște ceva în rărunchii problemei nu trebuie să tratăm simptomele, ci trebuie să vedem cauza. Care este cauza unei boli pentru a putea eradica definitiv acea boală? Sinele nostru este un tot unitar. Sinele nostru este integru. Spuneam eu că atunci când ne naștem pe acest pământ și venim ca niște bebeluși, ca niște ființe curate, noi nu avem și nu facem distincția între bine și rău. Nu avem absolut nicio noțiune că a împinge pe cineva, că o trage de păr pe mama în timp ce ne alăptează este un lucru rău, că este dureros, că îi provoacă o stare neplăcută. Așa că bebelușul cuprinde în el aspecte negative și aspecte pozitive deopotrivă pe care le înglobează, le acceptă. El este unul cu toate defectele și calitățile sale. Ce se întâmplă pe măsură ce acest copil începe să crească? Vede că pentru a primi afecțiune din partea părinților săi, pentru a putea fi acceptat, pentru a putea fi iubit în grupurile de joacă, la școală, la grădiniță, apoi mai departe în facultate, în jobul pe care o să-l aibă și așa mai departe, are nevoie să-și construiască o identitate care să fie plăcută celorlalți, care să fie acceptată de ceilalți, care să fie bine primită, iubită, etc. Așa că acest sine, care vine integru, începe să se separe în 2 identități. Și asta înseamnă practic descinderea spiritului nostru sacru în lumea duală. Aici unde există separare între bine și rău, aici unde există separare între întuneric și lumină, unde există separare între durere și plăcere. După ce se divide acest sine, vom avea o parte de umbră, toate aspectele acelea pe care le respingem și le aruncăm deoparte din noi înșine pentru a putea fi iubiți și acceptați de ceilalți. Deci avem persona și avem umbra. Le dau aceste denumiri pentru că îmi sunt la îndemână din punct de vedere al studiilor psihologice extensive făcute de psihanaliștii renumiți ai acestei lumi. Dar le puteți denumi cum vreți voi. Puteți să spuneți Dr. Jekyll și Mr. Hyde, așa cum am precizat în materialul anterior. Această interfață a noastră reprezintă persona, masca noastră socială, frumusețea noastră, cum ne prezentăm în momentul în care ieșim din casă și încercăm să intrăm în contact cu semenii noștri. Bună ziua, sărut mâinile, învățăm termeni de politețe, învățăm să folosim cuvinte precum te rog frumos și mulțumesc pentru a obține ceea ce ne dorim. Asta nu înseamnă că înăuntrul nostru nu există forțe antagonice prin care îi zice ia mai dă-l și pe ăla în aia măsii că să-mi dea odată ce vreau și gata. Nu trebuie ce atâta dulcegărie și ce atâta vorbă dulce, da? Așa că dezvoltăm această mască socială pe care eu o voi numi persona. Persona
Totodată cuprinde aspectele noastre diurne, de zi, când interacționăm cu ceilalți. Cuprinde totodată aspectele noastre morale, ține de morala socială, cum trebuie să ne comportăm, care sunt regulile de politețe, de conduită. Apoi, cuprinde partea frumoasă din noi pe care o arătăm celorlalți. Dacă eu fac lucrurile așa, mama mă va iubi. Dacă eu ascult ce îmi spune, tatăl meu nu mă va bate, nu mă va certa. Și totodată cuprinde latura noastră de înger sau partea noastră sacră. Dacă noi am ales o jumătate din tot ceea ce suntem, înseamnă că mai avem o altă jumătate în care cuprindem tot ceea ce nu vrem să fim, tot ceea ce nu a fost niciodată acceptat la noi înșine și pe care am decis să-l separăm de noi, să-l împingem, să-l reprimăm și să-l negăm. Așa că forțele antagonice care acționează în celălalt sens sunt partea noastră, reprezintă partea noastră de umbră. Dacă aceasta este ziua, aceasta este noaptea. Ceea ce săvârșește omul noaptea, în pat sau cu soția sa acasă, sunt aspecte care scapă întregii societăți. Nimeni nu știe ce se întâmplă în cuplul vostru, în intimitatea casei voastre. În afară de asta, nimeni nu știe ce se întâmplă cu propriile tale gânduri când ești singur, singurel în casă. Ai mai da cu aspiratorul, ai mai fi la fel de curat, ai mai fi la fel de civilizat sau umbli plăscăind prin casă, râgâind, dând vânturi și alte lucruri care țin de componenta ta neacceptată social. Totodată, o altă contrapondere a sferei noastre morale este faptul că suntem imorali, da? Acasă, cu mine însă, nu am absolut nicio normă de politețe, nu am nicio regulă de conduită, etc. Dacă partea frumoasă aleg să o prezint lumii pentru că mi-e frică de ce zice lumea, de oprobiul publicului, de ce ar putea să mă judece ceilalți, acasă îmi permit să fiu urâtă. Nu stă nimeni în casă machiat, cu părul pieptănat atunci când este singur. Da? Când ne trezim ne simțim foarte confortabili, cu halenă, cu părul răvășit, cu fața nemachiată și strâmbă, cu coșuri și bube pe față, etc. Și o altă contrapondere între cele două polarități este că dacă acesta este îngerul sau partea noastră sacră, aici avem partea noastră de demon sau profan. Deci înger versus demon, sacru versus profan. Ce se întâmplă în această lume duală cu sinele care a venit perfect, unitar, cu toate aspectele pozitive și toate aspectele negative? S-a spart, precum ai trânti un pepene de asfalt, în două jumătăți. S-a crăpat. Avem o mască socială, o identitate socială și o umbră, o latură pe care noi o respingem și nu vrem să o acceptăm sub niciun chip. Cum se prezintă acest lucru? Sinele nostru, practic, este divizat. Divizat în partea 1 și în partea 2. Pe scurt, ca să nu le mai spun persona și umbra, Jekyll and Hyde sau demon și înger, da? Avem o jumătate și o altă jumătate. Acestea două nu sunt adesea într-o armonie perfectă în noi înșine, mai ales atunci când spunem că nu avem încredere de sine. Partea aceasta o respinge pe partea aceasta și partea aceasta o respinge și ea la rândul ei pe cealaltă. Cum se manifestă asta concret în viața reală? În sinea mea se naște, spre exemplu, gândul că aș vrea să pictez sau aș vrea să mă apuc de cursuri de chitară, aș vrea să cânt, aș vrea să fac tot felul de lucruri interesante. Partea noastră morală, persona, cea socială care își dorește să fie acceptată, zice: bine, dar eu îmi doresc mai mult acceptarea părinților mei. Și părinții mei consideră că viitorul meu este mai bun într-un job bănos, într-un job care aduce foarte mulți bani, să fiu eventual contabil, manager, să lucrez undeva într-o firmă, într-un spațiu curat, să fiu doctor, să fiu inginer, să fiu cineva, să câștig bine. Cele două părți, practic, se zbuciumă în interiorul aceluiași corp, în interiorul aceleiași ființe. Unul trage hăis și celălalt trage cea, da? Atunci când eu spun vreau să cânt la chitară, dar totodată în identitatea mea există o altă parte care spune nu, mai bine fă lucrurile pe care și le doresc părinții tăi, ce se întâmplă? Această parte nu mai are încredere în această parte. Dacă această parte, masca noastră socială, persona, zice vreau să fiu validat, iubit și ăsta la altul spune ei la fundul meu cu vorba lumii, nu mă interesează, mai dă-i încolo pe toți, vreau să fac lucrurile care mi încântă mie sufletul. Atunci persoana nu mai are încredere în asta. Ce se întâmplă dacă eu iau o piatră și o lovesc pe cealaltă? Se prăvălește.
cum ar mai putea avea ea încredere în cealaltă? Practic, în momentul în care există această disensiune, dezacord, disarmonie interioară între cele două părți care ne compun, acționează asupra lor forțe puternice de respingere. Când cele două jumătăți se separă una de cealaltă, doi magneți care au aceiași poli se resping, ce se întâmplă cu spațiul interior, care odinioară era sinele nostru? Aceste jumătăți erau unite. Se separă, sinele este divizat și prin acest lucru putem spune că suntem divizați în noi înșine în limbaj biblic. Cele două părți s-au separat și sinele nu mai este o singură unitate, nu mai reprezintă o totalitate, ci reprezintă două bucăți. Astfel, sinele unitar a dispărut complet. El nu există. Și aici mi-am notat eu încă ceva interesant pentru a face o legătură cu latura spirituală, cu aspectele legate de Biblie. Tocmai aceasta este iluzia Satanei, diviziunea sinelui. Atunci când omul este divizat în el însuși, sinele lui, adică aspectul său cel mai autentic, nu există. Este când în tabăra pro, când în tabăra contra, când în tabăra luminii, când în tabăra întunericului, când vrea să ia o decizie, când este incapabil să ia o decizie. Și suntem veșnic separați în această lume duală între cele două polarități ale noastre. Promit să fie scurt, rețineți mecanismul. Pentru a redobândi sinele, este nevoie, în schimb, de ambele jumătăți și cele două jumătăți trebuie să conlucreze. De ce am pus numărul 1 și numărul 2 între cele două diviziuni? Pentru că vă voi explica tot în limbaj biblic ceea ce a spus Iisus în nenumărate rânduri. Când doi vor face pace în aceeași casă, vor spune muntelui să se mute și acesta se va muta. Acolo unde doi se adună în numele meu, acolo voi fi și eu cu ei. Cine este eu? Cine este acest Iisus? Este conștiința hristică sau conștientizarea tuturor aspectelor din noi, acele aspecte care ne fac compleți, desăvârșiți, integri, totali, adică atât aspecte pozitive cât și aspecte negative. Pentru a uni cele două jumătăți, trebuie să găsim calea de mijloc, calea unificatoare între masca noastră socială, astfel încât ea să nu se mai simtă neîncrezătoare în umbrele sale și umbra trebuie să tragă către persoana, astfel încât umbra să nu se mai simtă neîncrezătoare în masca noastră socială. Cum facem acest lucru? Unificăm calitățile și defectele noastre sub aceeași cupolă pe care o reprezintă existența noastră fizică, existența noastră spirituală, existența noastră mentală, existența noastră emoțională. Unificăm toate lucrurile care erau separate de un fermoar gros, tragem fermoarul și ne cuprindem pe noi înșine în centru. Și atunci avem de-a face cu sinele nostru. Acum putem vorbi de încredere de sine, de respect de sine, de iubire de sine. Nu puteam vorbi despre lucrurile acestea și nu le puteam avea în atâta timp cât sinele nostru era divizat și practic non-existent. Ce se întâmplă când unim aceste aspecte divizate din noi înșine? 1 și cu 2 se unesc, adică partea noastră de umbră și cu persoana. Ce înseamnă acest lucru? Unesc frumosul cu urâtul din mine, unesc sacrul cu profanul, unesc lumina și întunericul, unesc îngerul și demonul, unesc moralul și imoralul și astfel devin tot. Ce înseamnă când unesc toate calitățile și defectele mele, mi le accept, mi le asum, știu că sunt ale mele, nu le mai lipesc, nu le mai proiectez pe chipul celorlalți, așa cum făceam odinioară. Persoana manifesta la exterior proiecții, iar demonul, latura noastră demonică sau latura noastră de umbră, reacționa la mediul extern. Ce se întâmplă când le unificăm pe toate? Le cuprindem pe toate în același sine, sinele nostru se întregește, acum știu cine sunt, știu toate capacitățile și pornirile mele negative, știu toate capacitățile și pornirile mele spre a face lucruri miraculoase pe acest pământ. Acum sunt un om integru, sunt un om complet, mă definesc pe mine însumi, îmi definesc sinele.
Ce calități conferă această unificare dintre cele două polarități? Oferă autenticitate, oferă putere, iubire de sine, oferă siguranță, pentru că neîncrederea de sine vine practic dintr-o nesiguranță. Nu mă pot bizui pe mine însumi. De ce? Pentru că sunt divizat, pentru că sunt niște forțe antagonice în interiorul meu. Acum am mai multă siguranță, da? Am totodată curaj pe care l-am căpătat, am acceptare de sine, adică integritate sau integrare, și totodată am o puternică conștientizare a tuturor aspectelor care sunt în interiorul meu. Ce înseamnă acest lucru? Mă bazez pe mine. Știu că toate lucrurile sunt în interiorul meu. Am revenit în centrul puterii mele. Sunt în mijlocul celor două jumătăți care odinioară trăgeau în direcții diferite. Toate aceste aspecte sunt rezultantele combinărilor aspectelor acestea pe care le-am trecut în interior, adică a calităților și a defectelor noastre. Da? Frumos și urât îmi dă acceptare de sine. Mă accept pe mine cu calitățile și cu defectele mele fizice. Ce înseamnă sacru și profan? Înseamnă, practic, iubire de sine, da? Mă accept, știu că pot să fiu și păcătoasă, pot să fiu și angelică și de-a dreptul o binecuvântare pentru semenii mei. Ce înseamnă lumină și întuneric? Înseamnă probabil integrare, da? Am asimilat în interiorul meu aceste aspecte de lumină și de întuneric, de pozitivitate și negativitate. Ce înseamnă că sunt moral și imoral? Îmi asum, sunt curajoasă, îmi asum totul, asumare, dacă vrei, autenticitate. Toate aceste aspecte sunt rezultantele și iată că ele toate au o conotație pozitivă, dar nu un pozitiv oarecare, ci un pozitiv superior, imbatabil. Nu poți răni un om care este autentic, curajos, care se acceptă pe sine însuși, care este integru. Un om integru este un om care nu poate fi clintit, este un om care nu poate să fie influențabil. Poți să-i dai o grămadă de știri negative la televizor, că el va rămâne impenetrabil, imperturbabil, impasibil la toate fluctuațiile care există în această lume. Da? Toate aceste aspecte sunt aspecte pozitive de ordin superior sau de vibrație înaltă, dacă vreți. Am explicat care este mecanismul neîncrederii de sine, cum se ajunge la neîncrederea de sine prin divizarea sinelui și cum se capătă încrederea de sine prin reîntregirea sinelui nostru. Și acesta este aspectul spiritual. Acum, cei 7 pași pe care fiecare îi poate urma și voi exemplifica ulterior prin propria mea experiență de viață și prin propriile mele asimilări din experiențele mele a aspectelor pozitive și aspectelor negative. Care sunt cei 7 pași pentru a căpăta mai multă încredere de sine? Și i-am împărțit, după cum se vede pe această foaie, în aspecte care sunt de ordin mental, aspecte de ordin emoțional și aspecte de ordin fizic. Haideți să începem cu planul mental. Setează-ți intenția. Trebuie să ai o foarte bună claritate. Ce înseamnă setarea intenției? Fie că trebuie să susții o prezentare în fața unui grup mare de oameni, fie că trebuie să inițiezi o afacere nouă, fie că trebuie să inițiezi o nouă relație de amor, o relație de dragoste, de parteneriat în viața ta. Ești întotdeauna întâmpinat de propria ta rezistență, care va veni și va trage de tine în 7 direcții și te va diviza, te va crăpa în 2. Dar claritatea acestei intenții este pentru a te ajuta să te focusezi într-o anumită direcție. Ce înseamnă că îmi setez intenția? Dacă vreau să susțin un discurs în fața a 400 de oameni, trebuie să-mi clarific intenția. Ce urmăresc eu cu susținerea acestui discurs? Urmăresc să fiu plăcută de oameni, urmăresc să livrez o informație de calitate, urmăresc să mă vadă mai bine șeful, urmăresc o promovare la jobul meu, urmăresc să-mi depășesc anumite bariere de vorbit în public și o altă infinitate de astfel de intenții pe care omul le poate avea. Pentru că oamenii, atunci când susțin prezentări în fața grupurilor de oameni, fiecare are o intenție secretă. Unul are intenția de a aduna mai mulți followers, spre exemplu, și atunci trebuie să se concentreze pe acele aspecte care sunt populare, care țin la public, să folosească cuvinte cheie care îi atrag pe cei din public către el însuși. Da? Își face practic un soi de, statuie personală, da? Își clădește o imagine, își clădește un brand.
Altul susține prezentarea și vrea ca restul oamenilor să-l înțeleagă și atunci focusul său trebuie să fie pe structurarea mesajului, pe cum livrează mesajul, care sunt cuvintele care rezonează cel mai puternic cu oamenii pentru ca aceștia să înțeleagă mesajul său. Altul vrea să demonstreze că este inteligent, lucru care mi se mai întâmplă și mie atunci când presar foarte multe lucruri din mai multe direcții, pentru că vreau ca lumea să vadă cât de multe aspecte disparate pot eu să gestionez sub aceeași cupolă, sub aceeași interfață. Altul probabil că își dorește să fie bine văzut de manager și va spune toate cuvintele cheie pentru a lăuda conducerea firmei, pentru a lăuda valoarea muncii sale în acea firmă. Și odată ce îți clarifici intenția, nu mai lucrezi împrăștiat, ai mai multă claritate și lucrezi focusat, canalizat. Pasul 2, care este tot la nivel mental, da? Deci toate aceste lucruri se lucrează la nivelul minții. Mintea noastră este extrem de utilă, este benefică, dar ca slujbaș în slujba sinelui nostru. Se aude o drujbă afară, dar na. Atunci când mintea acționează fără participarea sinelui, atunci este haotică, lucrează pe mai multe planuri. Deci al doilea pas, conștientizarea calităților și defectelor pe care le avem. Fără a ne conștientiza defectele, nu putem face niciodată o evaluare corectă. Și aici o să vă dau un exemplu personal din activitatea mea de project manager sau orice activitate de business, practic folosește același model, se numește analiza SWOT. S-W-O-T. Analiza SWOT este o preevaluare pe care orice project manager sau program manager o face în momentul în care acceptă să lucreze la un anumit proiect. La ce se referă acest acronim? Se referă, bineînțeles, la defectele și calitățile noastre. Întâi se face o evaluare proprie pentru a ști dacă suntem capabili să gestionăm pe proiectul care tocmai ne-a parvenit. Analiza SWOT presupune să evaluăm strengths and weaknesses, SW, adică puteri și slăbiciuni pe care noi le posedăm, și OT vine de la oportunități și threats sau amenințări. Fără să facem o preevaluare, noi nu putem să ne lansăm în niciun proiect. Mă pot lansa eu într-un proiect dacă am mai multe defecte sau slăbiciuni decât calități? Pot eu, ca firmă de construcție de trenuri, să preiau un proiect care ține de construirea de spitale? În niciun caz. Am prea multe slăbiciuni în acel capitol. O evaluare corectă mă face să înțeleg dacă eu mă pot lansa sau nu mă pot lansa într-o anumită direcție. Totodată evaluez oportunitățile și amenințările. Sunt oportunități reale pentru mine? Mă voi alege cu un real câștig sau mă voi alege cu mai multe pierderi? După ce facem și această evaluare, atunci pot să mă lansez în proiect. Dacă am mai multe calități decât defecte, dacă văd mai multe oportunități decât blocaje, obstacole, atunci proiectul acesta este pentru mine. Îmi iau și mi-asum această halcă de proiect. Exact același lucru se întâmplă și în analiza noastră de sine. Trebuie să fim foarte, foarte lucizi și sinceri cu noi înșine în momentul în care facem această autoevaluare sau autoanaliză. Eu îmi cunosc calitățile, trebuie să-mi pun semnul acesta de întrebare. Îmi cunosc defectele, trebuie să-mi pun acest semn de întrebare. Surprinzător, oamenii nu-și cunosc nici măcar calitățile. Dacă mindset-ul tău este unul negativist, poți să fii tu frumoasa frumoaselor, să ai picioarele până în gât, să ai cel mai frumos corp de pe această planetă și umbli și spui, sunt o urâtă. Pentru că în mintea ta există o nebuloasă, o ceață, prin care nu reușești să te vezi exact așa cum ești. Practic, cunoașterea calităților și defectelor este o evaluare a stării, de fapt, o evaluare lucidă și absolut sinceră. Cum sunt eu? Domnule, am 2 mâini și 2 picioare, sunt un om frumos, sunt un om întreg, nu sunt ciung, nu sunt cocoșat. Am un creier care funcționează, da. Am o gură care poate să articuleze cuvinte, da. Merg înainte. Apoi îmi evaluez defectele. Care sunt defectele mele? Păi sunt repezită, sunt, îndoielnică, da? Referitor la încrederea în sine. Nu prea am curaj, nu prea pot să trântesc o glumă în speech-ul pe care tocmai vreau să-l livrez. Ok, după ce mi-am evaluat toate aceste aspecte, acum am mai multă claritate în modul în care mă voi prezenta la exterior. Pasul 3. Acceptă-ți și asumă-ți defectele. Putem spune același lucru și despre calități.
Cum îmi accept și mi-asum defectele? Păi, dacă nu sunt capabilă să glumesc, înseamnă că nu pot folosi o glumă la începutul speech-ului meu. Dar ce calități am eu? Am calitatea livrării unei informații foarte precise. Ok, mă concentrez pe acest aspect, da? Ce alte defecte mai am? Am defectul acela că mă intimidează privirea oamenilor din sală. Dar ce calitate am eu care poate să combată acest aspect? Pot să folosesc ajutoare vizuale, fișe în cariocă, pot să folosesc lucruri marcare care mi-arată tabla, un indicator și mă tot întorc cu spatele de la cei cărora le voi susține o prezentare ca să le arăt ordinea mea de idei și să nu mă pierd în detalii, să nu mă pierd doar pentru că am făcut contact vizual cu cineva. Întotdeauna trebuie să evaluez corect aceste aspecte. Spre exemplu, în jobul meu de project management, eu aveam această abilitate de socializare foarte puternică și o colegă de-a mea era foarte capabilă să înregistreze mental și să stocheze în ea o cantitate foarte mare de informații. Eu nu aveam răbdare și timp să stau să citesc 60 de pagini despre cum se face un anumit proiect sau care este noua procedură pe care ar trebui să o adoptăm. Ea putea să citească acele 60 de pagini în 10 minute și să-și facă un rezumat în minte. Eu puteam să stau și să o invidiez și să clocesc la nesfârșit că nu voi fi niciodată capabilă, că nu voi fi niciodată la fel de bună ca ea, să mă compar în permanență, să mă dezic, să mă reprim, să mă neg pe mine ca identitate. În schimb, am spus, dar ce capacitate am eu? Am această capacitate de socializare, așa că eu mergeam la pauzele de masă, bând o cafea sau bând un ceai cu niște colegi de la alte departamente. Schimbând tot felul de idei, întrebându-i pe aceea, dar tu cum ai făcut la proiectul ăla și cum ți-a mers atunci și care au fost obstacolele și cum aș putea eu să intru în contact cu X de la departamentul de IT. Obțineam aceleași informații pe care colega mea le stoca prin puterea ei mentală, eu le stocam sau le asimilam prin puterea mea de socializare. Rezultatele la birou erau aceleași. Dacă stați să vă concentrați în mediul vostru de muncă, un coleg de-al vostru este foarte vorbăreț, îl are pe vino-ncoa, este foarte carismatic, obține informații foarte ușor, voi vă simțiți neclăiați, împotmoliți, nu sunteți capabili. Dar poate că aveți capacitatea de a lucra foarte bine individual. Și atunci, cum obțin eu aceste informații? Intru în fișierele firmei, mă documentez care este procedura pe care alții au documentat-o și au lăsat-o în urmă și învăț de acolo. Da? Asta nu înseamnă că dacă nu am capacitățile sociale, nu înseamnă nu voi putea evolua, nu voi putea livra și eu rezultate pozitive la locul de muncă. Așa că această evaluare a calităților și defectelor în deplinătatea sincerității voastre vă poate ajuta să vă transformați defectele în calități. Cum pot eu să-mi transform această putere maximă de socializare? Păi sunt gregară, vorbesc, întreb, fac pe prostul, sunt prost, da? Fac pe prostul și merge trenul, da? Cum se spune vorba românească, câinii latră, ursul merge. Poate să spună oricine despre tine că domnule n-are capacitatea, nu știe să folosească nu știu ce programe pe calculator, dar la ce sunt bun? Păi îl întreb pe colegul, fac pe prostul. Când am făcut pe prostul și l-am întrebat pe colegul, colegul îmi dă lifelong information, informație pe care a asimilat-o de-a întregul vieții sale, mi-o dă într-o singură comunicare. Și iată, sunt pe picior de egalitate cu seamănul meu, care are alte calități, alți talanți față de mine. Deci primii 3 pași mentali îi reiau: setează-ți intenția, fii focusat pe ce vrei să obții și fii sincer. Fii sincer, nu spune că vreau să fac o afacere ca să salvez lumea. Spune vreau să fac o afacere pentru că îmi place să fiu văzut, îmi place să fiu în atenția publicului, îmi place să am foarte mulți acoliți, foarte mulți followeri, vreau să ajung o celebritate, să merg la televiziuni și la podcasturi. Ești foarte clară în intenția ta, da? Pasul 2. Conștientizează-ți calitățile și defectele. Toate aceste procese au loc la nivel mental. După ce ți-ai conștientizat calitățile și defectele, asumă-ți sau acceptă-ți defectele așa cum sunt ele. Fără o acceptare prealabilă a defectelor tale, ești un om care trăiește în negare și în reprimare. Da? Spui, dar eu sunt foarte deșteaptă și apoi suferi când lumea din jur îți spune, iar a bulit asta proiectul, iarăși a făcut o boroboanță. Da? Dar eu știu despre mine că nu am capacitatea să susțin un discurs mai lung de 4 minute. Foarte bine, voi avea discursuri de 3 minute, mi le voi scurta, voi cere permisiunea să vorbesc într-un timp mult mai scurt. Nu am capacitatea să livrez o informație precisă.
Foarte bine, mă bazez pe abilitatea mea de om glumeț, de om care relaționează cu alții pe un alt plan puțin mai jovial, da? Și mă bazez pe capacitatea mea de a glumi, de a face omul să râdă, etc. Pașii care țin foarte mult de nivelul nostru emoțional. Numărul 4. Riscă sau fii curajos. Știu că este ușor de spus și greu de pus în aplicare, mai ales pentru cineva care este introvert și care este în neîncredere crasă de sine, dar dacă această neîncredere crasă de sine a parcurs deja primii 3 pași de mai sus, ajungem într-un punct în care putem să ne asumăm anumite riscuri. Gândește-te ce ai de pierdut în cazul în care nu iei boul de coarne și inițiezi în sfârșit afacerea pe care ți-ai propus-o. Ce ai de pierdut dacă nu te duci să susții acel discurs? Ce ai de pierdut dacă nu te duci să-i propui partenerului tău să fiți împreună? Vei avea de pierdut totul. Îmi pare rău că vă spun, dar vei avea de pierdut totul. Ce are de pierdut un om care poate deveni schiorul numărul 1 al lumii? În momentul în care decide că nu vrea să schieze de frică, de rușine, de neîncredere în sine. Nu va schia niciodată. Ce ar fi făcut Nadia Comăneci dacă nu și-ar fi spart bariera de a se apuca de gimnastică? Ar fi fost o fată ca oricare alta, trăită în sărăcie, care n-ar fi ajuns la nivelul la care este. Ce ar fi fost orice alt om mare al acestei lumi, orice inventator, dacă atunci când i-a pocnit o idee în cap, ar fi stat și ar fi clocit-o sub fund, fără să se ridice, să pună mâna pe 2 obiecte și să compună unul care funcționează și are utilitate practică pentru întreaga omenire? Ar fi pierdut totul. Lumea ar fi pierdut prin pierderea lui. Așa că riscă și fii curajos. Ce ai de pierdut? Gândește-te tot timpul, toate acele aspecte pe care tu le inflamezi în propriul tău ego, sunt vai de mine, o să mă judece lumea. Lumea te judecă acum și mâine se duce la culcare și e o nouă zi și își revine la treburile sale și toate lucrurile rele s-au șters. Dar tu ce ai avut de pierdut în schimb? Ai avut de pierdut curajul, stima de sine, respectul de sine și nici măcar n-ai făcut lucrurile de care erai capabil în momentul în care ai inițiat o anumită acțiune. Da? Deci fii curajos și riscă. Fă primul pas spre acea pasiune a ta. Pune mâna pe niște acoarele, pune mâna pe chitară și învață să cânți. Pune mâna pe a studia despre cum se deschide o afacere. Intră pe internet și documentează-te care sunt avizele necesare pentru a-ți deschide în sfârșit acea patiserie la care te tot gândești, etc. Da? Al 5-lea pas, care ține tot de sfera emoțională, este asumă-ți consecințele. Asumă-ți consecințele, indiferent care sunt urmările acestei decizii riscante pe care eu am luat-o, trebuie să-mi asum consecințele. Am decis să vorbesc în public sau să-i pun o întrebare în public unui actor care a venit să-și promoveze filmul la cinematograf. Și acolo mi-a patinat vocea și am tremurat și m-am făcut de râs, am îngăimat acolo 2 cuvinte, ăla probabil că m-a considerat prost, mintea o se prăvălește la vale și zice, vai de mine, toată lumea a râs de mine. Ok, și lumea a râs de mine. Și cu ce mă afectează asta? Cine anume este afectat din mine? Este afectată doar persoana, identitatea noastră socială. Doar ea este zgâriată, dar umbrei mele îi pasă foarte, foarte puțin. Nu îi pasă deloc, de fapt. Dar eu, care era intenția mea? Intenția mea era să-mi satisfac această curiozitate pe care o aveam despre procesul prin care el a reușit să intre în pielea personajului. Mi-am satisfăcut această curiozitate? Da. Mi-a răspuns omul acela la întrebare? Da. Ok, am obținut ce am vrut. La fundul meu cu vorba lumii. Da? Vorba mea. Așa că, asumă-ți. Îmi asum. Am îndrăznit, mi-a patinat vocea, dar am obținut informația pe care am dorit să o obțin. Și să spunem că n-am obținut-o. Foarte bine, am îndrăznit. Punct. Și tot am evoluat. Acest lucru reprezintă progres. Sunt mai bun decât eram ieri. Sunt mai curajos decât eram ieri. Astăzi am pus o întrebare și mi-a patinat vocea și m-am îngâtuit și am transpirat și m-am înroșit și m-am poticnit. Mâine pun din nou întrebarea. Sunt mai bun decât în momentul în care m-am poticnit. Poi mâine pun a 3-a întrebare. Răspoi mâine mai pun întrebarea până când mă așez în primul rând și discut
cu acel actor celebru de la egal la egal, fără să am absolut nicio rușine, nicio frică de oprobiul public și să mă focusez întotdeauna pe intenția pe care eu mi-am setat-o. Deci, asumă-ți consecințele sau l-aș mai traduce prin nu te abandona. În momentul în care cele două părți se tot resping reciproc, există un abandon de sine. Un abandon pe care o jumătate din noi îl practică asupra celeilalte jumătăți. Umbra mea se dezice de persoana mea. Tu mai du-te încolo cu politețea ta. Masca mea socială se dezice de umbră. Zice, tu m-ai pus să mă duc acolo și să pun întrebarea și să par un prost în ochii lumii. Nu te abandona. Tu ești cel care se abandonează în permanență pe el însuși. De aceea nu te poți încrede în sine. Dar atunci, mereu spun în momentul în care, pentru că mă ajută să mai gândesc, este ceva ce îmi conferă un pic de timp de gândire înainte de a rosti ceva. Dar atunci când conștientizezi că aceste două părți pot conlucra, pot coabita, pot trăi în același loc, atunci există practic sinele și nu mă mai abandonez. Sunt integru. E și ce dacă am greșit? Eu sunt ca un munte în spatele sinelui meu. Nimeni nu-l poate nărui. Este autentic, e integru, e de nesfărâmat, de nezdrobit. Și ce dacă am greșit? Îmi asum. Și ce dacă am spus o prostie? Mi-o asum. Este prostia mea. Astfel, nemai abandonându-te pe tine însuți, începi să-ți antrenezi mintea să se bizuie mai mult pe sinele interior, pe sinele propriu. Nu mă mai abandonez, nu mai fug din calea responsabilității, nu mai caut vinovați și țapii spășitori în exteriorul meu. Îmi asum, eu și greșelile mele una suntem. Eu și toate realizările mele una suntem. Punctul sau pasul 6, da? Încurajează-te și vezi progresul. Practic, acest pas se cam confundă cu asumă-ți consecințele. Domnule, dacă tu însuți nu te încurajezi, atunci cine să te încurajeze? Am spus în sfârșit ce vroiam eu și ce gândeam eu șefului meu. Și am ieșit din biroul lui ciufulit, ca vai de mine, mi-a spus la vreo două vorbe de mai bine îmi retrăgeam cererea mea de mărire de salariu. Dar mă bat pe umăr. Bravo la mea, măcar ai avut curajul, frate, să intri pe ușa biroului lui. Pentru că altădată ți îngheța sângele la intrare. Spuneai, Doamne, dar cine sunt eu să mă duc la ăsta să-l deranjez? Oare o fi ocupat? Oare mă primește? Oare mă ceartă? Oare îmi spune ceva? Bravo la mea, măcar asta ai făcut. Bravo! Încurajează-te. Nimeni în locul tău nu o va face. Nimeni în locul tău nu va observa care sunt bătăliile tale lăuntrice, care este vulcanul tău interior cu care te-ai dus înăuntru. Te-ai dus divizat, împrăștiat în toate direcțiile. Și cu toate astea ai găsit puterea să te aduni și să te afișezi acolo să pui o întrebare. Cu toate astea ai avut îndrăzneala să te duci și să te informezi despre ceva la care funcționara de la ghișeu ți-a spus, ia mai du-te, domnule, de aici, că nu vezi că am treabă, nu vezi că sunt în timpul pauzei de masă? Bate-te pe umăr. Băi, am îndrăznit, lasă, mai încerc și la ora 4. Încurajează-te singur în permanență și vezi progresul. Astăzi am spus o prostie, dar astăzi față de ieri am îndrăznit să spun ceva. Astăzi față de ieri sunt mai bun. Astăzi față de ieri am avut mai mult curaj. Și te încurajezi. Obișnuindu-te cu această încurajare, începi să te conturezi, să te stabilizezi, să te așezi pe o poziție verticală și să știi cine ești în viața ta. Pasul 7 este un pas de ordin fizic pe care eu însămi l-am practicat înainte de toate interviurile la joburile la care am aplicat vreodată și se numește în engleză power pose sau poziția de putere. Adică capul sus sau fruntea sus și stai drept. Le-am luat pe toate de la ordinul mental, pentru că mai întâi acționează mintea noastră, cea care generează anxietăți, planuri cincinale, 7000 de scenarii negative care se pot întâmpla. Apoi acționează planul nostru emoțional. Mi-e frică, oare mă acceptă, oare mă iubește, oare nu mă iubește, oare mă respinge. Lucrăm și asupra acestui aspect și acum ne clădim poziția fizică. Poziția fizică este power pose. Mențineți coloana vertebrală, capul sus, fruntea sus. Nu ai de ce să-ți fie rușine. Ești copilul lui Dumnezeu, ești egal cu toți oamenii din jurul tău. Nu ești cu nimic mai prost, îți funcționează la fel.
o porțiune de creier cum îi funcționează și lui Țiriac, cum funcționează și lui Elon Musk. Cu toții utilizăm 10% din creierul nostru, indiferent că avem sau nu puterea lor și influența lor în lume. Așa că de ce m-aș simți eu inferior sau superior cuiva, sunt egal cu toată lumea. Stau dreaptă, power pose, nu te ajută asta. Să spunem că ai neîncredere în sine înainte de un interviu. Înainte să intru la interviu, mă duceam la baie sau înainte să intru în clădire, în parcare, ieșind de la metrou, cu ce mijloc de transport mă deplasam, îmi făceam aceste poze sau stanțe de putere. Te ridici în picioare și deschizi brațele în poziție de Y. Ești conectat la cer și la pământ, ești împământat, stai vertical, drept. Îți lărgești cutia toracică, primești în interiorul tău toată puterea și curajul, indiferent că voi fi respins sau voi fi acceptat, eu știu cine sunt. Chiar dacă mă vor plăcea sau nu mă vor plăcea, eu sunt. Și practic, prin această poziție, corpul tău se conectează la starea ta emoțională, transferă totul în plan mental și din punct de vedere spiritual, tu ești în Dumnezeu. Nimic rău nu te poate afecta. Chiar dacă acel job a fost pierdut, chiar dacă la acel interviu te-ai simțit, înjosit, umilit, vei ieși de acolo și vei avea curajul să aplici la un alt job. Îți vei extrage lecțiile necesare, unde ai avut slăbiciuni, unde ai avut oportunități, vei folosi această cale de a te autoanaliza și de a mai aduna pe lista ta de calități și defecte, de oportunități și obstacole, tot felul de informații și la următorul interviu ești și mai bun. La următorul interviu ești și mai bun, până când vei lua interviul cu foarte, foarte mare ușurință. Deci acest power pose sau poziția noastră verticală sau verticalitate practic de a sta demni și dârzi în fața tuturor fără să ne considerăm inferiori sau superiori celorlalți. Aceștia sunt pașii. Și nu am insistat foarte mult asupra lor cu tot felul de descrieri și tot felul de scenarii pe care voi le puteți întâmpina, pentru că acestea pot fi multiple. Atunci când v-am întrebat în ce constă pentru voi încrederea de sine, mă așteptam să-mi răspundeți la lucruri concrete. Simt că am încredere în sine dacă sunt bine văzută la job. Simt că am încredere în sine dacă totul în familia mea merge perfect. Simt că am încredere în sine când situația mea financiară sau siguranța mea materială este atinsă. Am primit răspunsuri pe lângă, dar am primit și niște răspunsuri extraordinare și m-a fascinat că o mână de oameni au avut capacitatea să prevadă ceea ce eu aveam de gând să cuprind în acest material. Cei care au văzut dincolo de sfera materială sau dincolo de sfera mentală au văzut planul sau mecanismul spiritual. Urmează să-l aduc acum în scenă pe Don Pedro. După cum v-am explicat în materialul și pentru cei care nu l-au văzut, Exorcizarea și legiunile de demoni, vă sugerez să-l urmăriți pentru a înțelege partea care urmează din acest material. Spuneam că în fiecare om este această identitate socială și această parte de umbră, această latură negată, reprimată din noi înșine, care cuprinde toate defectele, toate lucrurile pe care noi le-am considerat negative pentru că părinții noștri au strâmbat din nas în momentul în care le-am săvârșit. Da? Acest demon al meu, eu l-am numit Don Pedro. Vă spun adesea și vă pomenesc despre el în materialele mele, însă nu vi l-am prezentat cum se cuvine. Don Pedro, scurtă descriere a lui Don Pedro. Don Pedro nu este doar acel mexican păros cu epoleți pe umeri, care poate să fie gregar și amuzant. Don Pedro este un aspect foarte, foarte întunecat al personalității mele, care există în armonie cu la mea. Descrierea acestui Don Pedro, mi-am notat-o aici ca să nu o uit, este un bărbat, este păros, este ieșit din pușcărie după 18 luni pentru infracțiuni minore sau tot felul de găinării. În momentul în care acesta iese din pușcărie, se duce și fumează în silă cu maieul său transpirat și pătat un trabuc și o vede pe proasta satului care vine cu sânii pe afară să ia apă de la fântână în El Pueblo, da, satul în limba spaniolă, și îi pune gând rău și se duce și o violează. Acesta este Don Pedro al meu. Este meschin, este murdar, este recidivist, este rău, nu-i pasă că se întoarce în pușcărie, nu-i pasă de nimic, este neînfricat, nu ține cont de morală umană, nu poate fi reabilitat sub nicio formă. Acesta este Don Pedro. În ființa mea există și persoana, Lamia, părinții mei au numit-o Lamia, cea care este la exterior, imaginea pe care voi o vedeți pe acest ecran.
Haideți să vă spun care sunt caracteristicile lui Don Pedro și cum am reușit eu să îi alchimizez. Don Pedro are următoarele caracteristici. Este agresiv, o să le citesc eu și apoi o să vi le arăt. Deci Don Pedro este agresiv, are atitudine de superioritate, este manipulator, răutăcios, narcisic, pentru că am aflat că așa ar trebui să pronunț corect și nu narcisist sau narcisic, este imoral, nu-i pasă de morala umană, poate să violeze oricând o femeie la colțul satului, este reactiv, recidivist. La mia, persoana, identitatea mea socială, toate acele aspecte pe care părinții mei le-au văzut ca fiind pozitive și pentru a avea succes în lume și pentru a mă ști că îmi va fi bine în viitor, au spus, pe astea să le păstrezi, pe alea mai ascunde-le pe sub preș, să nu le vadă lumea că ești proastă de gură, da? La mia este o ființă calmă, se plasează pe o poziție de inferioritate. Sigur, doamnă funcționar, da, sigur, revin eu peste 5 minute, mă scuzați că v-am deranjat, n-am vrut să vă deranjez. Îmi cer scuze, pot să vă pun o întrebare? Este înțelegătoare, este bună, empatică, cuvioasă, non-reactivă, spre deosebire de Pedro, și dacă Pedro este recidivist, la mia se ferește de greșeli ca dracu de tămâie. Don Pedro, calități, la mia, calități. Le spun calități pentru că veți vedea de ce. Acestea sunt doar denumiri care poartă pecetea lucrurilor rele, dar în ele se ascund forțe foarte mari, odată ce sunt asumate și acceptate. Secretul încrederii în sine este asumarea și acceptarea tuturor defectelor noastre. După cum vedeți, toate aceste caracteristici merg în opoziție. Ăsta este agresiv, ea este calmă. Ăsta este superior, ea este inferioară. Aici avem că este manipulator, iar la mia este înțelegătoare. Că opusul manipulării, practic, manipulatorul vrea să jongleze cu mintea oamenilor, vrea să se joace și să le controleze celorlalți modul în care gândesc. Iar la mia zice, nu, vreau să înțeleg cum gândești tu, vreau să învăț modul tău de gândire, vreau să empatizez cu tine. Acesta e răutăcios, ea este bună. Acesta este narcisic, ea este empatică. Love and light and peace and love, da? Lumină și iubire și pace și iubire. Acesta este imoral, ea este super cuvioasă, cuvioasa teoctista. N-ar îndrăzni ea să îi spună unui băiat că îl place, n-ar îndrăzni vreodată să jignească pe cineva, să nu dea binețe vecinilor. Lui Pedro îi pasă foarte puțin de aceste lucruri. Acesta este reactiv și la mea este non-reactivă. Trebuie să mă gândesc, trebuie să mă duc acasă să mă analizez pe mine. Nu pot să-l înjur pe ăla înapoi doar pentru că m-a înjurat. Dar din când în când Don Pedro iese la iveală 100% și îl las să muște de fund pe toată lumea. Credeți-mă că toate aceste aspecte există în mine și cel mai important lucru este că le-am conștientizat. Câți dintre voi puteți să spuneți că sunteți manipulatori, agresivi, că sunteți răi, că sunteți narcisici, că aveți un complex de superioritate? Câți dintre voi puteți să recunoașteți că sunteți fricoși, lași, da? Puteți să recunoașteți aceste lucruri sau că, dimpotrivă, că sunteți neînfricați, că puteți fi asasini? Apropo de asasini, am văzut un serial prin care mi-am dat seama de un lucru foarte important. Un polițist criminalist este un asasin care s-a alchimizat pe sine. Numai un polițist criminalist poate intra în mintea unui asasin sau criminalului pe care îl urmărește. Cum? Pentru că gândește pe aceeași vibrație. Acesta poate să intuiască cam ce ar face, cam ce i-ar putea capul unui criminal. Cine ar putea să înțeleagă asta decât un alt criminal? Numai un hoț poate striga despre altul că este hoț, pentru că îl recunoaște după mimică, îl recunoaște după gesturi, după freamătul pe care îl are înainte de a fura un portofel. La fel și polițistul, dar polițistul folosește toate aceste defecte pe vibrația lor înaltă. Folosește capacitatea lui de a detecta infractorii, precum avem câinele lup, spre exemplu, care poate să ucidă, dar pe care dacă îl dresezi și pe care îl pui în folosul sau în menirea sa, poate detecta droguri în aeroporturi sau, nu știu, la sediile de poliție. Da? Așa că, iată și procesul de alchimizare. Ce rezultă din acceptarea lui Don Pedro deopotrivă cu acceptarea Lamiei? Atunci când cele două părți
ale sinelui nostru nu mai acționează antagonic și nu mai avem diviziunea de sine și ne unim, le acceptăm și ne le asumăm pe deplin. Iată care este Lamia Alchimia sau cea care este mesagerul vostru pe acest canal. Interfața fizică pe care o vedeți este Lamia. Polaritatea care mi oferă cunoașterea este umbra mea, este Don Pedro. Le-am unit pe cele două sub aceeași cupolă și a rezultat Lamia Alchimia. Lamia, cea care vorbește pe alchimia spiritului despre toate experiențele ei negative pe care le-a transformat și pe care le livrează celorlalți cu intenția de a îi ajuta și pe ceilalți. Calitățile ei sunt rezultante ale unificării defectelor și calităților de mai sus. Ce înseamnă că Don Pedro, agresivul, se unește cu Lamia cea calmă? Rezultă autoritate. Agresivitatea, spuneam eu, acceptată și asumată, se numește autoritate. Felul în care vorbesc eu este autoritar. Foarte mulți oameni spun, dar vorbești cu atâta siguranță de sine, de unde știi tu și nu ai nicio îndoială? Pentru că am o agresivitate în mine pe care o folosesc în folosul acestei persoane calme. Cum folosesc agresivitatea în folosul persoanei calme? Livrez un mesaj cu autoritate, cu tărie, cu putere în glas, fără să mă clintesc. Și acum spuneți-mi voi, dacă aveți doi oameni de știință în fața voastră, unul este impecabil pe cunoașterea lui, celălalt nu are cunoștințe foarte bune. Acesta vorbește bâiguind, dar acesta vorbește cu foarte multă siguranță. Pe care dintre el îl credeți? Îl credeți pe cel care este mai autoritar, care livrează cu siguranță. Acesta zice, poate în univers există această forță supremă, inefabilul, pe care nu reușim să o cunoaștem încă. Poate, cine știe, cândva vom ajunge. Și acesta spune, această putere este în tine. Dumnezeul, infinitul, este în interiorul tău. Îl poți atinge în aici și acum. Aceasta reprezintă autoritatea. Luăm celelalte două calități și defecte, da? Acesta este superior și aceasta este inferioară. Prin urmare, Lamia este egală sau echidistantă sau echitabilă sau armonizată, da? Nu sunt nici inferioară, nici superioară ție, ci îți vorbesc ca de la egal la egal. Ce înseamnă că unim manipularea și cu capacitatea asta de înțelegere a Lamiei? Pentru că sunt o fire manipulatoare. Eu manipulez atenția voastră prin felul în care mă prezint, prin felul în care mă arăt ca înfățișare fizică, prin felul în care vorbesc, prin felul în care îmi pregătesc materialele în cariocă. Manipulez în ce sens? Vreau să înțelegeți perspectiva mea, vreau să comunic cu voi, vreau ca mesajul meu să fie livrat și să ajungă unde trebuie. Vă modelez mintea, vă jonglez percepția. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că sunt persuasivă sau convingătoare. Folosesc toate tool-urile din dotare, cunoștințele mele de marketing în momentul în care îmi fac acel thumbnail, poza pe care o vedeți pe ecran înainte de a da click pe materialul video. Titlul pe care îl aleg trebuie să fie catchy, trebuie să fie captivant, trebuie să vă îmbie să dați click pe el. Atunci când ați intrat pe acest canal, era să spun iarăși în momentul în care, atunci când intrați pe acest canal trebuie să ofer această fermitate și capacitate de convingere. Altfel, dacă nu v-am convins în primele 3 minute, ați părăsit acest canal de YouTube și nici mesajul nu va ajunge la voi. Deci, manipulare plus înțelegere rezultă persuasiune sau putere de convingere. Răutăcios cu bun, combinație, rezultă că sunt flexibilă și că sunt adaptabilă. Știu că pot fi și rea, pot fi și bună. În anumite contexte trebuie să apăs pe pedala de accelerație când mă înfig în oameni și spun agresivitatea acceptată și asumată reprezintă autoritate. Este o mină de răutate în spate. O simțiți, vibrația o simțiți, vă face să tremurați, să trepidați. Dar această răutate este pusă într-un scop benefic. Sparg mintea încețoșată, sparg percepția limitată ca să pot să ajung în miez, unde pot să ofer capacitatea mea de bunătate, da? Apoi, sunt narcisică și empatică simultan. Ce înseamnă acest lucru? Că sunt îndrăzneață. Spuneam eu că acela care este crescut de un părinte narcisist va avea narcisism în el însuși. Nu poți să negi jumătatea din tine care reprezintă tatăl tău, jumătatea din tine care reprezintă mama ta. Nu o poți nega. Va fi în tine. Este inoculată, tu ai învățat-o prin observare.
Dar această capacitate narcisistă sau narcisică, într-un om care dorește să canalizeze această forță în scopul binelui sau în scopul talentului său, al menirii sale, reprezintă îndrăzneală. Spuneam eu că nu toată lumea are capacitatea să vorbească în fața unei camere, nu toată lumea are capacitatea să își facă clipuri, să se filmeze pe YouTube. Unii oameni sunt mai introvertiți, vorbesc în cercuri restrânse, iar alții vorbesc grupurilor largi de oameni. Acest narcisism al meu, impregnat cu empatia, mă face să fiu acest om îndrăzneț sau curajos, dacă vreți, care își depășește limitele și trâncănește fără obidă, fără obstacole în fața voastră preț de o oră. Imoral și cuvios dau autentic, da? Pot să accept despre mine că sunt și eu un om ca oricare altul, care râgâie, care plescăie, care face tot felul de sunete corporale în casă și totodată să am și această înfățișare decentă la exterior. Asta nu înseamnă că voi nega afară când cineva îmi va spune că are probleme cu stomacul, că are gaze, că eu voi sta acolo pe un munte de cuvioșenie și voi spune nu, eu dau doar curcubee. Nu, sunt și eu un om ca tine și eu am câteodată balonări pentru că am mâncat prea multă ceapă călită deasupra mâncării de fasole bătută, etc. Da? Așa că acest lucru îți conferă autenticitate. Spun pe șleau, sunt directă practic. Și aceasta poate să fie o rezultantă. Autenticitate sau modul acesta de a fi direct, de a accepta despre tine niște lucruri și de a fi neînfricat să te vulnerabilizezi în fața celor din jur. A fi reactivă și non-reactivă se întoarce ca putere de decizie. Cel reactiv reacționează la mânie, reacționează din impuls. Cea non-reactivă zice, nu trebuie să-i răspund acelui om, are probleme, vreau să fiu înțelegătoare, sunt convinsă că a acționat proiecția lui din el însuși. Dar haideți să le combinăm pe amândouă. De ce să stăm doar într-o jumătate de ființă? Să le trăim din plin, să le trăim complet și integru. Și atunci am o mare putere de decizie. Le cântăresc foarte bine. Reacționez sau nu reacționez în acest moment? Reacționez. Merg, îmi susțin, îmi asum toate consecințele acestei acțiuni. Dacă am reacționat și totuși am făcut spume la gură și m-am certat cu tine când mi-ai spus câte ceva, domnule, eu mi-asum această pornire. A fost făcută cu voia mea, cu participarea mea, eu am stat în centrul puterii mele. Dacă am decis să nu reacționez, asumă-ți că nu ai reacționat, dar decide-te. Nu sta cu curul în două luntre, să cârtesc, să nu cârtesc, să-i spun, să nu-i spun, să fac, să nu fac. Acum că am spus, rămâi în spatele ideii tale, susține-te, bate-te pe spate, doar tu te poți încuraja. Recidivist, Don Pedro nu are niciun pic de discernământ că tocmai a ieșit din pușcărie și că se poate întoarce acolo. Așa că își săvârșește actele mărșave a doua, a treia, a 1000-a oară. Sunt aceia care intră în pușcărie de nenumărate ori pentru că nu știu să se abțină. Iar la mea este cea care, dacă a greșit odată, se ferește de greșeala aia ca de tămâie, ferească Dumnezeu. Nu mai vrea să repete chestia aia, nu mai vrea să treacă prin acea rușine, nu mai vrea să treacă prin acel sentiment nasol. Dar cele două unificate înseamnă că sunt asumată. Indiferent ce am decis, indiferent ce am făcut, că a fost o greșeală sau că a fost un succes, mi-l asum. Dacă mi-asum greșelile și succesele mele, nu am decât de învățat. Dacă învăț din toate acțiunile pe care le fac, asta înseamnă progres sau evoluție. Îmi asum, da domnule, am greșit acolo, am fost nătângă. Și ce fac cu asta? Dacă mă mai confrunt cu situația asta, acum știu mai bine. Greșesc și acum. Am învățat și din asta. Acum știu și mai bine decât știam înainte. Și evoluez. Nu trebuie să mă tem de greșeală și să nu mai înaintez în viață pentru că am greșit aici, am greșit aici, am rămas în închisoarea propriei mele minți sau în închisoarea propriei mele nevoi de perfecționism. Da, și am spus un dezacord gramatical sau în materialul anterior am spus Dr. Jekyll și Dr. Jekyll sau am spus Dr. Jekyll și Dr. Hyde în loc de Mr. Hyde. Și cu asta ce? Ce a contat? Care era intenția mea? Care era intenția pe care mi-am setat-o? Intenția pe care mi-am setat-o era mesajul. Mesajul s-a înțeles cu sau fără acea poticnire gramaticală? Da, s-a înțeles. Mergi înainte la mea. Bate-te pe spate. Vorbești în direct, vorbești fără să editezi vreun material, încurajează-te. Bravo! Cine ar putea să vorbească ca tine? Câteodată îmi pun materialele mele video din când în când, unele mai vechi, și mă urmăresc și spun:
Domnule, ia uite-te la mine cum vorbesc, zic, știu ce am de spus în primele 2 minute ale acelui material, știu care sunt fișele mele în cariocă și cam care ar fi ordinea, dar tot ce are ieșit de acolo este o vorbire directă. Sunt toate idei care mi-au pocnit în cap, care au venit dintr-o altă sferă și se vorbesc singure prin gura mea și este fascinant. Domnule, sunt extraordinară, bravo, băi, la mine. Cu aceste încurajări, materialele mele au evoluat de la acea Marioara Murărescu, care era odinioară: dragii mei, vreau să vă vorbesc despre condiționare și cum vine copilul pe această planetă, la a turui, a apăsa pe cuvinte, a deversa cantități imense de informație. Acesta este materialul meu despre încrederea în sine, oameni buni. Sper să vă fie de folos, sper să știți să-l utilizați. V-am vorbit despre mecanism, despre cei 7 pași și despre experiența mea personală cu integrarea celor 2 aspecte care zac în interiorul meu: Don Pedro și Lamia, care o dau pe Lamia Alchimia. Trăiesc cu aceste personaje în capul meu în orice moment. Și acum vreau să vă dau un mic exemplu prin care să arăt cum funcționează, de fapt, sinele nostru, care nu este altceva decât divinitatea din noi. Atunci când ai un copil, și aici mă adresez mamelor sau părinților în general, când ai un bebeluș în casă, casa ta cuprinde jucării, lucruri confortabile și moi, dar și lucruri care sunt potențial periculoase, mese colțuroase de care s-ar putea lovi un copil care doar ce a învățat să meargă, cuțite, furculițe, obiecte ascuțite de care se poate răni. În prima fază, începi să faci casa baby-proof. Așa este acest termen, adică să o faci rezistentă la copil. Pui tot felul de colțuri și protecții la colțurile meselor ca să nu se lovească, să nu se rănească. Ascunzi cuțitele și obiectele ascuțite ca nu cumva să pună mâna pe ele și să se rănească. Și practic dai sub preș, ascunzi din percepția lui, care este totală, de ar putea să asiste la toate lucrurile care există, ascunzi toate obiectele care ar putea să îi aducă un rău, pe care le-ar putea lua și, fără discernământ fiind, să se cresteze, să se rănească, să pățească ceva, Doamne ferește. Același lucru se produce în momentul în care are loc această divizare de sine. Respingem toate aspectele care ne pot răni. Dar, pe măsură ce copilul crește, începi să-i pui o forfecuță în mână pentru ca să decupeze. Ai încredere în el ca sub supravegherea ta, sub protecția ta de părinte, să poată folosi pentru prima dată cuțitul și furculița. Crește ce crește și îl lași singur în casă și poate să aprindă un aragaz. Poate să deschidă geamul chiar dacă tu stai la un etaj superior, fără să ai frica că, Doamne ferește, se cațără pe acolo și o să cadă în cap. Pentru că de acum acesta s-a plămădit, s-a integrat, cunoaște atât pericolele cât și lucrurile bune din casă. De acum îl poți investi cu încredere, îl poți lăsa în voie, atât cu obiectele bune, cât și cu obiectele periculoase din casă. Poți încuia ușa în liniște și îl poți lăsa să dea o petrecere cu prietenii de anul nou, în timp ce probabil vor fi acolo surse de alcool, obiecte periculoase, pot să cadă în comă alcoolică, etc. Acum te bazezi pe discernământul lui. Același lucru îl faci în interiorul propriei tale persoane. Acestui copil căruia tu i-ai furat o jumătate de identitate, ascunzându-i toate acele lucruri periculoase, readui-le și plasează încredere în el că poate să ia decizia corectă. De acum înainte poate folosi toate obiectele contundente, toate obiectele tăioase pentru a-i fi de folos. Nu va lua cuțitul să se cresteze cum ar fi făcut un copil, dar ia cuțitul ca să-și taie o felie de cozonac. Nu va lua tirbușonul să și-l învârtească în tâmplă. Va lua tirbușonul ca să deschidă o sticlă de vin pentru prietenii săi. Asta înseamnă încredere în sine. Acesta este materialul meu de astăzi. Rămâneți în lumină, dar țineți cont de întuneric. La revedere!